A venit un lup din crâng, de George Coșbuc. A venit un lup din crâng și alerga prin sat să fure și să ducă în pădure pe copiii care plâng. Și a venit la noi la poartă și am ieșit eu cu o nuia, lup flămând cu trei cojoace, hai la maica să te joace. Eu chemam pe lup încoace, el fugea încotro vedea. Ieri pe drum un om sărac întreba pe la vecine, poartă-se copiii bine? Dacă nu, să-i vâr în sac. Și a venit la noi la poartă și am ieșit eu și i-am spus, puiul meu e bun și tace, nu ți-l dau și du-te în pace. Ești sărac, dar n-am ce-ți face, du-te! Du-te! Și s-a dus. Și a venit un negustor, plin de bani, cu vâlvă mare, cumpăra copii pe care nu iubește mama lor. Și a venit la noi la poartă și am ieșit și l-am certat. N-ai nici tu, nici împăratul, bani să-mi cumpere băiatul, pleacă în sat, că-i mare satul. Pleacă! Pleacă! Și a plecat.